Bună ziua! Bine v-am regăsit la Dulciuri Tradiții de 5 stele. Astăzi țin să vă fac o rețetă nu așa de specială pe cum se pare, dar cu totul deosebit față de ceea ce știm noi, adică clătită. Doamna Maria de la Urziceni ne întreabă dacă se mai poate și altfel și într-o altă modalitate decât ceea ce cunoaște. Și atunci m-am gândit să vă fac un crep Suzette. Este o prăjitură. Putem să o spunem și un desert, fiindcă în restaurantele franțuzești se cere mult, dar totuși este o clătită și este prăjitura noastră. Pentru clătitele acestea avem nevoie de făină și aici iar ar trebui să vorbesc în gramaj, dar în funcție de cât doriți să faceți, atâta folosiți. Normal la clătite, așa să vă gândiți că la un ou folosiți greutatea oului, adică făină. Eu tot la ochi am să folosesc. Așa, am pus făină. Am să pun și un ou. Punem și puțină sare. Și bineînțeles, folosim și lapte. Acum ar trebui să vă mai zic că să punem și puțin zahăr. Dar după cum știți, o să vină în ulei, puțin ulei încins, iar zahărul se caramelizează și se va prinde. Iar eu prefer să nu pun, fiindcă clătita, după cum știm noi, va veni cu gem, cu ciocolată, cu dulceață, cu creme, cu ce vrem noi. Și asta înseamnă că sunt compoziții dulci. Și atunci eu nu folosesc. Ok. Amestec puțin aici. Și acum am să pun și laptele. Așa. Bun, între timp am să pornesc plita. Vom lua puțin ulei. Doar cât să stropim să nu se prindă. Așa. Bun. Această clătită va fi și flambată. Și atunci vom avea nevoie de coniac. Îl avem aici. Puțin unt. Așa. Nu foarte mult. Și de preferabil să-l tăiem. Se poate tot cât mai bine. Așa. Bun, între timp vom tăia portocala la jumate, fiindcă vom avea nevoie și de portocală, dar înainte să folosesc pentru sos, am să iau lămâie și am să răzesc puțin și bineînțeles că doar partea galbenă. Albeața cojii de la lămâie este amară și de acel lucru eu nu am nevoie. Așa. Amestecăm din nou. Bun. Și dăm puțin acum focul mai mic. Aici storc o portocală. Și dacă vă pică bucăți de portocală, să le lăsați acolo, doar sâmburii să-i scoateți. Acum sosul ăsta, până la urmă este un sos. Aici, după ce fac clătitele, aici va fi flambată clătita. Așa. Uleiul s-a încălzit. Verific consistența. Așa.
Dacă cumva vedeți că aveți ulei prea mult, puteți să goliți. Așa. Punem înapoi. Eu, de preferabil când fac clătite, nu le pun direct pe farfurie. Îmi place să le scot prima dată pe o planșă, să pot să fac cu acea clătită ce doresc. Adică să dau diferite forme, sau dacă trebuie să umplu cu ceva, să nu murdăresc farfuria pe care va fi a clientului sau chiar a mea, sau să nu murdăresc mai multe farfurii. Așa. Voi verifica. Da, e puțin groasă, dar și forma tigăi ne împiedică puțin să ne jucăm. Așa. Așa. Să continuăm. Și acum, surpriză, urmează să umplem clătitele și nu v-am spus cu ce. Vor fi umplute cu înghețată. Și acum vine tras în sos. Această rețetă în Franța, în Anglia, bucătarul o face de jumătate, iar chelnerul o termină la masa clientului. Desigur, cum și noi avem această rețetă, și ei o au și improvizează și se joacă cu o rețetă. Bun. Așa. Și acum am să caut o farfurie pentru a putea orna și pune clătitele noastre. Prima este gata. Așa. Urmează să o punem și pe a doua. Nu durează mult. Și după cum spuneam, puteți să folosiți dulceață, cremă de nucă, vișine, toppinguri, frișcă, orice vă trece prin cap ce este dulce. Puteți să puneți gemuri, gemul bunicii, puteți să folosiți. Așa. Vom pune și aici înghețată. Vom proceda la fel cu prima. Așa. Așa. Îl dau de pe foc jos. Și de ce punem noi coniac? Pentru aromă, nu pentru a consuma alcool cu mâncare. De fapt, noi acum ceea ce vrem să facem, ce frumos, se flambează și clătita. Ceea ce vrem noi de fapt este aroma. Alcoolul se evaporă și rămâne doar esența, gustul. Și pe noi asta ne interesează. Și a doua este gata. Așa. Ne jucăm cu topping-ul.
Bineînțeles că puteți să ornați cum doriți. Eu acum asta am simțit. Și ultimul ingredient. Să dăm puțină culoare. Ciocolată. Și aceasta a fost clătita crep Suzette, o altă variantă oferită de Suci Adrian. Vă doresc poftă bună!